Salut, dragii noștri, și bine ați venit pe canalul Bedfish Wood and Epoxy Resin. Aceasta este magia noastră cu lemn și rășină epoxidată. Dacă ești pasionat sau dacă îți place doar să privești aceste valuri de culori ale lemnului și ale rășinii epoxidice pigmentate într-un curcubeu de culori, abonează-te la canal pentru a rămâne conectat cu ultimele creații, trucuri, sfaturi și instrucțiuni pentru a crea piese perfecte ca un profesionist. O să încep să vin cu clipuri unde prezint cum execut creațiile mele de la A la Z. Tot procesul pe înțelesul tuturor. Sper să strâng o comunitate frumoasă unde să împărtășesc experiența mea cu voi, unde să răspund întrebărilor voastre de la prima la ultima. Deci, nu uita, abonează-te, apasă clopoțelul pentru a nu rata nici măcar un clip. Vă aștept și vă urez vizionare plăcută tuturor. Urmăriți clipul până la final pentru a vedea transformarea.